să filmez. Filmezi? Să se vadă că e ok. Ce? De ce mârâi? Hai! Hai! Bravo! Și că faină s-a făcut. Da. Așa se bucură că mă vezi. Hai, Zara! Zara! Nu lasă, nu băga nasul acolo. Nu? Bravo! Hai, Sofici, bravo! Bravo! Nu? Ce miroși acolo? Nu? Ce faci? Ce te bași să faci? Eu ce scumpă. Așa mai bine. Nu? Ce faci? Nu. Lasă operația. Zara, lasă că nu-i voie să te lingi acolo. Hai să punem gulerul imediat.